Jinjiao! Salutare și bine ați venit la un nou episod al vlogului nostru Traveling To. Eu sunt Valentin. Eu sunt Mihaela și astăzi descoperim tunelurile Cu-Chi. Sunt o rețea de tuneluri subterane în Vietnam, în Vietnamul de Sud, la 60 de kilometri de Ho Chi Minh. Și astăzi le vom explora și revenim cu informații către voi să vă spunem și vouă ce am descoperit. Tuneluri care în războiul din Vietnam au deservit armatei Viet Cong în lupta împotriva americanilor. Armata Viet Cong. We have to go. Suntem într-o adevărată junglă. Tunelurile Cu-Chi au 250 de kilometri lungime și împânzesc o mare parte a Vietnamului de Sud. Aici este prima intrare, mai există una care nu este deschisă publicului. Undeva la vreo 15 km de aici, dar acolo se intră doar în grupuri restrânse sau doar dacă ai fost american care a luptat în războiul din Vietnam și te întorci să vezi locurile în care ai luptat. Și ești însoțit de vietnamezi. Bineînțeles. Este că acolo încă sunt foarte multe arme, foarte multe bombe, foarte multe capcane și nici chiar vietnamezii nu știu de ele toate unde sunt. Da, e destul de periculos chiar să intri în jungla aia și să pășești pe acolo, că nu știi peste ce dai. În bambu trapurile alea de acolo, ați văzut că erau niște țepi, dar pe lângă țepii aia existau și niște scorpioni și niște șerpi veninoși. Și practic alea nu te omorau din prima, dar te chinuiau o bună perioadă de timp. Și erai scos din armată, astfel că nu puteai să mai faci rău vietnamezilor, erai nul, zero. Nimicit. Când au început să construiască tunelurile, care, cum ai spus și tu mai devreme, undeva la vreo 250 de kilometri, aveau nevoie de forță de muncă. Ei bine, și totuși războiul era în desfășurare și oamenii în timp ce construiau mai mureau. Și atunci capitanul locului, capitanul locului, dacă mureau în dimineața aia 5 oameni, ca să nu-i sperie pe ceilalți, să aibă în continuare forță de muncă, îi luau și îi mutau în alt detașament. În altă parte, exact. Soldații americani aveau un tag cu numele lor la gât, în permanență, iar în momentul în care murea unul dintre ei, știau exact cine a dispărut și unde a dispărut și cum a murit. În schimb, vietnamezii nu aveau niciun mod de a se identifica unul pe altul. Chiar ne povestea ghidul acum că puteai avea un camarad în luptă pe care tu să crezi că îl cheamă George, dar adevăratul lui nume să fie totuși altul. În momentul în care un vietnamez murea, era îngropat în locul în care a murit și se scrijelea pe copac numele sub care era cunoscut. Tunelurile Cu-Chi erau foarte înguste pe vremea aceea, ce vom vedea noi acum sunt dezvoltate pentru turiști. Tunelurile fiind atât de înguste, americanilor le era foarte dificil să identifice vietnamezii în interiorul lor. Astfel, și nici nu puteau intra. În 1967 și-au format o armată de 200.000 de americani, selectați după mărimea trupușorului, să fie micuți ca asiaticii, care să intre în tuneluri și să vâneze armata Viet Cong. Trupele americane care au invadat Vietnamul de Sud erau mult mai numeroase în soldați ca vietnamezii, astfel că ei au fost nevoiți să fie super inventivi și să folosească aceste tuneluri ca un atu extrem de mare împotriva americanilor. Își schimbau hainele între ei chiar, lăsau în urmă uniforma, Adidas și îmbrăcămintea pentru a fi mirosite de câinii americani și aceștia uciși de bombe, sau furau de la cadavre sau de la americani haine, astfel încât atunci când veneau câinii să-i miroase, să nu își dea seama că sunt vietnamezi și să nu înceapă să latre. Ideea este că atât de tare s-au luptat în acest război, au pus trup și suflet și cei din armata Viet Cong, cât și soțiile și copiii lor. A fost un război al întregului popor. Și asta pentru că la final, când se apropia finalul războiului,
cei de aici din Cuci nu mai aveau arme, dar arme existau în oraș și atunci toate femeile, toți vânzătorii care vindeau fructe, vindeau mături și așa mai departe, ascundeau în desagele lor câte o armă, iar și așa treceau de controalele americanilor și le aduceau în sat ca să continue lupta și să apere pământul vietnamez. În workshop-ul din spatele nostru, aici se strângeau toate materialele pirotehnice și toate armele, toate bombele care nu explodau sau care nu erau folosite cum trebuie de americani și ei practic le reciclau. Dacă o bombă lansată de un avion cădea și nu exploda, ei o luau, o tăiau în două, luau TNT-ul dinăuntru și făceau alte multe bombe micuțe pe care le foloseau apoi. Vă mimă, pe ce zici? Pe care le foloseau apoi în război. Dacă ai mulți bani și nu știi ce să faci cu ei, ei bine, aici există un poligon de tragere unde un glonț e undeva la vreo $1 și ceva, dar trebuie să cumperi minim 20 sau 10. Minim 10 sau 20. Deci e ok. Iar cum ne-a spus tipul de la agenție când am procurat turul, the fastest way to burn your money. Pentru că în timpul războiului, cei care erau aici în tunelurile Cuci nu aveau radio, dar capitanul avea un radio și asculta știrile. Erau americani care prindeau și ei pe aceleași unde ca să-i spioneze și atunci e ca un exemplu. Se zicea la radio, mâine dimineață vremea va fi frumoasă. La ora 7:30. La ora 7:30 vremea va începe să fie frumoasă. Ei, americanii întrebau pe vietnamezi care știau să vorbească engleză ce a zis acolo. Da, că mâine vremea va fi frumoasă. Dar de fapt trebuia să interceptezi mesajul că de mâine dimineață la ora 7 capitanul va avea o întâlnire. Așa cum spuneam, nu aveau resurse atât de mari ca ale americanilor, dar cele pe care le aveau le foloseau la maxim. Adică se întâlneau doi lucrători sau doi oameni din aceeași armată și ei nu trebuiau să spună nimic, doar efectiv vorbeau din ochi prin codul Morse. Și acum că am adunat atât de multe informații, în sfârșit intrăm în bunker. Hai să vedem cum e, că este foarte întuneric și o să mergem vreo 40 de metri chiar ghemuiți. Foarte interesant, abia aștept. Nu prea îmi plac mie locurile strâmte, dar sper să supraviețuiesc cum trebuie. Pentru soldații Vietcong nu exista claustrofobie. Toți luptau cu absolut tot sufletul. Intrau în toate bunkerele, în toate tunelurile, nu exista nicio frică. Așa că hai să nu avem nici noi nicio frică. Ești bine? Ești cam alb la față. Nu știu, mie doar atât cu mersul pe vine. Nu știu dacă o să mă pot obișnui cumva. Wow. Cum e? Mic. Nu știu dacă încapi. Hai că încet. Vai, nu pot să mă blochez acolo. Yes, 1 second. Wow. Nu. Reverse. De ce reverse? Nu știu că se întoarce cineva. Oh my God. Sorry, moving late. Deci merg pe crânci. Oba! Sper să încap. Da. Deci, dacă m-ați vedea cum merg. In front of, I don't know what to do. I don't know. I am the captain, so here. Where? Right in the left. Ha? Right in the left.
Mă dor picioarele, nu mai pot să abori și camera. Oh. Am ieșit. Mi s-a părut cea mai tare partea asta. Nu este foarte lejer înăuntru. La un moment dat, după ce mergi cam 2 minute, începi să panichezi că nu știi cât durează. Și este foarte strâmt și îngust. Și ideea este că acum ele sunt construite astfel încât să aibă acces și turiștii. Dar gândiți-vă atunci cât de mici erau, ca doar vietnamezii să aibă loc și să se miște rapid dintr-o parte în alta, deci rapid. Și problema era că atunci când erau bombardați, ei nu puteau ieși din tuneluri cu zilele și o mare parte din oamenii care au murit în război, pe lângă atacul americanilor, au fost și în tuneluri, pentru că se îmbolnăveau de malarie, de bacterii, erau scorpioni, păienjeni. Erau foarte periculoase. Multe lucruri neprevăzute. Da, efectiv, spune cum ai simțit. Eu, sincer, m-am hârșit de toți pereții, pentru că, unul la mână, că sunt și mare, și doi, mai aveam și rucsacul ăsta în spate și mergeam și pe vine și mă... Deci, experiența pentru mine a fost am înțeles ce au simțit oamenii în perioada aceea, dar, repet, nu la fel de bine ca ei. Pe mine m-a speriat că 2 fete din fața mea au abandonat și au făcut toți cale întoarsă și m-am gândit că este oribil, horror. Tot am continuat și am intrat la loc. E foarte greu de mers pe acolo pentru că este foarte îngust tunelul. Dacă suferi de claustrofobie, nu intra sub nicio formă. Mi s-a părut interesant. Da. Nu știu, eu mă bucur că am ieșit. La un moment dat simțeam că rămân fără aer și la un moment dat am avut impresia că o să înceapă să-mi cedeze picioarele de la cârcei. Serios? Da. Eu n-am avut și mă gândeam, zic, bă, ce să fac acum? Că în spatele meu sunt oameni, în față... Ideea e că era și foarte cald și sunt oamenii de aici, ghizii, care hai și nu te lasă să stai să experimentezi cum trebuie tunelul. Tunelul în care am intrat noi avea 40 de metri lungime, ceea ce e super puțin. Da. Acum am descoperit altul de 100 și cei mai curajoși dintre noi au intrat și să-l exploreze și pe acesta. Da. Însă noi avem ghiozdan. Da, eu am ghiozdan, rucsac cu echipamentul, cu... E și cald. Și cald, și iarba udă. Și ne e și foame, adică și am fost și răciți când eram mici. Și pe aici se iese. Da. Să înțelegeți cum era înăuntru. Ia, stai să văd și eu. Și l-am mai curățat eu puțin. Da, deci de asta n-am mai vrut să mai intru și de data asta în celălalt. Okay. E aproape bun. Nu știu ce e. E un fel de cartof dulce, iar acolo este sare, ceva cu alună și nucă. E dubios așa la gust. Da. Eu sunt foarte curios ceaiul ăsta cum o să fie. Aici a final aventura noastră și descoperirea tunelurilor Cu-Chi. Acestea au reprezentat un atu foarte important în lupta vietnamezilor cu americanii. Armata Vietnamului de Sud, sub denumirea de Viet Cong, s-a adăpostit în aceste tuneluri timp de aproximativ 20 de ani cât a durat războiul Vietnamului cu americanii între 1955 și 1975. Experiența noastră de azi ne-a ajutat să înțelegem cât de importante au fost aceste tuneluri în lupta lor și cât de tare s-au luptat vietnamezii pentru a-și câștiga țara. Sperăm că v-a plăcut lecția de istorie pe care ați avut-o alături de noi. Noi am fost 100% încântați, mai ales că am și experimentat pe viu ceea ce a fost în trecut. Ceea ce am citit până acum în cărțile de istorie, de când am venit în Ho Chi Minh, asta experimentăm. Mulțumim că v-ați uitat până aici. Aici se încheie și vlogul nostru. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!